Bună YouTube! Astăzi să vă arăt ce face la față și la păr după ce ies din baie. Părul meu e ud, doar o să pupăm câte și în primul pas. Ok, uscat, cam uscat. Poți să-l împrumut? Nu. Așa, Îmi am dau făcut seama că peptenat nu e prea ortodox, dar pe față. O nimic din ultimii ani ai să vieții ne-am mele n-a pus fost ortodox, așa o că cremă de la asta Nivea, este. da? Acum câțiva ani, doctorii mi-au spus că Și nu mi-am pus-o doar în două locuri, dar nu i-am aici, crezut. Am pe avut mulți pleapă oameni și pe care pleapă. Nu mi-am fost pus alături cremă din aceea, și m-au pentru că, încurajat da, la fiecare pas. Vreau să-i pentru mulțumesc că prietenii mele Katie, trebuie să mă dau cu știu că te șlețurile de uiți magenta acum pe la acolo. televizor. Katie, deși ești un pic în urma mea cu recuperarea, întotdeauna vei fi cu un pas înaintea mea. Cu fiecare persoană pe care o ajut să meargă din nou, lumea devine un loc mai bun. Pentru asta nu există medalie, dar la ce e bună medalia, nu? Și Michel, nu există medalie pe care să ți-o pot da, prin care să-mi arăt mulțumirea. Dar aș putea să-ți aduc 1.000.000 de vizualizări. Asta ar valora ceva, nu? Da, tapetat puțin. Și ultimul pas este îmbrăcăm buzele. Eu să folosesc acest balsam care l-ați văzut, cred că ce se află în geanta mea. Nu știu care. Tătă mea. Da, l-am tratat. Acum o să dau cu un plus de la Valentina, în masa 3, tot care le-ați văzut în ce se află în geanta mea. Da. E de la Crystal Image? Băieți, nu-ți vești bune. Sunt senzațional. Ce? Dă să văd. Ce? Ați câștigat concursul și aveți onoarea de a dansa cu Crystal Image! Spară buzele. Ariana a devenit una din cele mai titrate gimnaste de la UCLA. Acum să trec la păr. O să-l dau pe tot într-o parte. În 2010 a condus echipa de gimnastică a UCLA spre al 6-lea campionat NCAA. Am tot într-o parte. Valerie Condesfield încă e antrenoarea principală a lotului de gimnastică feminin al UCLA. Continuă să fie mentorul multora dintre gimnaștii olimpici ai Statelor Unite. Da. Ariana și domnișoara Aici Bell o să sunt foarte fim bune prietene. cu o clamă de genul acesta cu fructe aici. Nu contează cu ce Twist poți e fi proprietarul simplu unui lanț și de magazine ce vând burrito. Glumeam. Bună, Ari!
temă cum ar fi să mergem la Olimpiadă? Ar fi de-a dreptul nemaipomenit, dar nu cred că voi avea șansa să văd cum e. Nici eu. Mi-ar plăcea să merg. Norocul tău. Cred că domnișoara Val e cea mai deșteaptă femeie de pe planetă. Serios? O cunoști? Nu, Da. dar mi-ar plăcea să o cunosc într-o zi. Urmă să-mi plătesc coada aceasta Nu e perfect. în Cine e fata coada ta? peșterui. În speak. De fapt, nu mai știu cum se pronunță. Coada peșterui. Și o să încerc să fac cât mai evidentă. Sper să mă dau. Ajunge departe. Luăm câte un fir subțire și îl punem. Au dublat actorii partea Valeria Stoian, aceasta. Lorena Luchian, Andreea Mera, Ana Cucută, Și Andreea luăm aici, Constantinescu, aici. Lucian Ionescu, Alt fir. Și Izabela punem aici. Neamțu, Nu Aurora luăm Păunescu, de aici Ion firul Valentinu, pe care l-am luat Andreea de aici. Orgineanu, Niciodată Damian nu Victor văd Oancea, asta. regia Gino Calamar, inginer de sunet Răzvan Păzitor, traducerea Ioana Sandache, dublaj realizat în studiourile Ager Film. După pauză urmează Austin și Ellie. Nu sunteți gata pentru finalul Violetei? Vă ducem înapoi. O iubesc pe Violeta. Mă iubești? Până la început. Cu toate cele 240 de episoade, retrăiți fiecare dramă, Am sufletul împărțit în două, Thomas. fiecare șoc Știu că tu și Diego vreți să distrugeți pe Violeta. și, desigur, absolut fiecare cântec. Violeta de la început. De luni până vineri la 20, numai la Disney Channel. I share my joy through the riff of a guitar string. And if you don't know your tune, let me sing you mine. Everything will be just fine. And if I can't explain or sing a song, understand and sing along. Music speaks words without. Alex și Trupa. Noi episoade de luni până vineri la 18 la Disney Channel. I dream of. Color Chic prezintă studioul de brățări. Creează-ți propria brățară cu studioul de brățări. Alegeți modelul, pune brățara în mașina de brățări și gata! Mii de modele unice și cool numai pentru tine! Fii la modă cu studioul de brățări Color Chic de la Noriel, acum în magazine. Anul acesta, în vacanța de vară, va fi super distracție și super fun la Suri Club, primul club de vacanță al tuturor copiilor din România. Suricatele Cristian Tur au pregătit surprize, petreceri, jocuri, premii, dansuri și multă bălăceală în piscină și pe tobogane, la cele mai tari hoteluri din Turcia și Grecia. 7 zile de aventuri și amuzament non-stop, alături de prietenii tăi și de animatorii români de la destinație. Va fi o vacanță pe cinste. Iubesc să-mi îngrijesc pielea. Acum pot face asta și pentru hainele mele. Silan Soft & Oils, îngrijire și răsfăți cu uleiuri prețioase parfumate. Această senzație îmi încântă simțurile, iar parfumul este atât de seducător. Silan, îndrăgostește-te de această senzație. Încearcă Silan Soft & Oils. Mic dejun de la Danone Delicios. Cu mici și mini! La Amesteci urmă, cerealele crânțănoase cu iaurtul delicios și mănânci un Trebuie să mic punem dejun sănătos. clamorul cu Acasă dezem sau la școală, negru. începeți Să ziua vedem cu un mic pic dejun delicios. un gând mai frumos. Avem o Încă din place, copilărie, iar Mr. puteți să Proper a văzut cât de puneți greu era bunicii să spele pe jos cu detergent clamă și mai simplă. ales să plătească după. Vreau să dau un aspect Asta l-a inspirat pe Mr. Proper să creeze cam o aceasta soluție de este curățare ce nu rezultatul necesită hazului clădire. mei. Îndepărtează chiar și cea mai dificilă de la murdărie și lumină, lasă de urme la 100% lumină, curat, fără clătire. Acesta a fost, dragii mei, tutorialul. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați like, să vă abonați și pe data viitoare